Să-l punem undeva. Hai, nu scrie șerpe, este nu-i crede. Băi, hai la bucătărie să-l punem aici. Băi, ăsta-i punem în casă. Băi, hai mă, să-l pun mobilul. Pune-l aici. Ue, ulea. Bă, dar ăsta, nu mă crede. Eu te să-ți bate. E să facă-ți muște. Ui! Nici eu mă simt. Eu știu să-ți calenți. Jiu? O, da, să văd ziua de mei. Și eu am prinsă de tăi. Aici e prăpățenie la crop. Bă, dar noi când am văzut pământ așa, de așa l-am mai aruncat și unde. Da, să mai mașie. Ia uitați! El e ziua, el are ceva în trâs, palitat. Poți fi și baba ta, că e în Ia față. stai. Oi, a fătat patani. Băi, morte? Oi, a fătat. Băi, un plete de shit așa. Îl în formă. Bă, ia uite, ia stai, leac, el e de-a fătat, el e de-a fătat. Bă, el e de-a fătat. Înăuntru el are ceva. Dintr-un compact. Stai, leac, bă, el e de-a fătat, ia să fac ceva, mă. Hai le bate, uite cum se mișcă. Bă, dar noi când l-am văzut deodată. Da, de punem. Da, efectiv. Îi punem un... Ce asta și cu tine? Anaconda nu pune oi. Ia-i bucând. Hai, bă, ceva înăuntru. Ce anaconda? Tată-ne, asortit, tată-ne, trofeul meu. Hai, stai-te. Adem să-l duci în spate la noi. Ia. Băi, bă. Stinge-mă-i. Că ce le pune, al nimeni n-ați dă-i mâine. Da, mă, găsit. Unde-i să-l duceți? O să-l pun pat la hrane. Băi, pune-l aici să-l facem rotundă. Auzi? Băi, dar noi când deodată l-am văzut, vieță și ujasna era. Mergea pe pământ și s-o suit în copac. Mă crezi dacă lași așa, el mă dimineață? Ia. Da, el mă dimineață jiu. Ei, păi, Da. Prote și cărșiu eu. Ce așa ucid, dar nu e inima, ui. și ia, acela vine să-l ucidă. Wow! Uite-i polul și huneangă să. Ziu. Da, o polă, nu ziu. Gata, moare, Joe, moare, oi. Să-i băgăm un băț în cură. Ia. Dar nu coada la dânsă încă e... Ia uite coada, băi. Ia coada. Coada nu mai. Ia să dăm la sărăți băiețelor. E basul ăsta. De să-i băgăm în cură. Dar nu interesant coada, nu. Dar n-a Bă, el a Ca mâncat ceva. trestul mie. El a mâncat ceva, el și vrea să la lui. Dacă nu ai închetat, adică vă înșelte de slante. Eu nu-s canibali. Dai. Broși și poate. Băi, da. Rămârește la om, să avem canibal. Noi când l-am văzut, stăpâi și în jos, mai da. Hai, pula. Cât n-ai pus la poți, da? Uite, e scurt. Dă-te ba un pai. Da, stai că mult. Ruslan, uite fața, așa-i? Băi, eu am vrut de dat fata mea. Ce fac un desem cu asta? Ești dama mea, nu e, bălea. Hai, bă, că e doar. Ia-l fac, băi. Pute-l odată. Ia dai și șar, ia. N-am scrisă și moarte. Ia, bucunește, ia. N-am mai bucurit. Ne băgăm de în cură. Ai interesant, că cânt. Uite, coada. Ce este coada, nu vrei? Uite cum se mișcă cu ea, spinare. Dă-l baiobule. Ai băgat pe că pe pula. Dar și nu prind. Eu foarte dăm. Palierul ăsta de copac. Cu crangă. Iar o cap. Ia uite, băi. Dacă lăsați așa, îl mă îndemneați un fut din bat, mă cred? O fut. Nu. Nu are. Dă-și-l în cap. Scoate el după aceea până soarele lângii. Dă-și-l în cap. Uite când ești dacă capul pizet cu dânsul. Mă crezi că el mai Dă-ți-l rupe, măi. Dar băia, lăsăm aici până mâine. Că l-o fute din bat până mă dimineață. Da, băia, Pe lăsăm. urmă vine și aici. Eu spart țălcă, unde el să mai fugă, că n-are unde. E Eu foarte spart țălcă, eu. El fugi, mă crezi? Eu zob, da, eu că el fugi. Uite că tu după de capă. Ca scoadă, noi. El într-un scenariu astfel. El tai rățile vine. Trebuie să-și numai... Și-a pute o zlobe și... Trebuie să-și numai un fel de care ce... Și care lor este data?
Da, să mănânci. Da, dar să știi cum. Abia că o ducem la cantină și eu fac. Da, este numai șerg pot face, na? Exact, e biudă. Эй, ты пашем. О, блядь! О, давай, давай! Привет, la pereastră, Aia spus, a blivanit. Stai. Я кому его я у тебя? Я иди А, давай, Сана. Na, mare. Упирайте нахуй. А ну след стеной. Я luat Вкуснишка, я вот la месяță. Aia da, are cum e. Nu, dacă e casă, nu. Băi, Polo, ia scoată, deci ca să o fut în cur. Mă pot să pierzi. Și, băi, tot normală e, suntem neroști. Ia-ți-i coada din... Ia, el a dus mestre. Ia Și pe unde e inima lui, bă? El вообще-то are inimă. Unde are? Ia să-ne și chiar rupă. Hai că eu muș, îi rup sălca na. Bagă ceva. Dar nu intră. Ia stai așa cam să-l forțăm așa, de iubit. Invers îi. Ia uite, mai vezi pe mine. Nu invers, dai, uite invers, unde e? Cât vrei să-i scoți, nahui? Cine vrea un tur, ia-ți un tur. Al gâdilie, mă leac. Chiar e un tur, vreo grăsime. Da, asta e grăsimea lui. Ce, Gicu? Ai venit la mâncare? Era ziua. Să huia el. Ia, de din coadă. Ia. Să sărcea. Uite-l așa. Dă-le mâna, băi. Dă-l în pleașă. Ne pace caldoare. Bun, dar ce curge, ascult, dar ce ăștia curge stânge? Dar de ăștia curge masă în cel ăsta, mă. Să-i spui și inima. Da. Aici ies ceva, dă să-l tângi de ăștia. Vata mijloc. Ia ce sunt cuțite la bucătărie. Ia dă-i drum la cap de așa. Du-te aia muștea mușcă. Maiora, na, eu ți maiora. E, da. Ia e buchea. Renichi, inima, da, ui. Da, ui, ia uite inima și ea. E maier, vreo. Ține. Asta e inima, da? Voi vreți zici că asta e inima. Maier, vrei. Ceva dacă mai așa, stomacul, nu? Dar muia nu mai ieși el pe mâini. Operație. Da, el a țara sânge. Da, Ia că acum îi faci așa, nu mai ieși. Îi scoatem toate masele și îl lăsăm și, конечно. Da. Stai. Ce el lui să Da, uai. Șeze. Ia, ies, hai, давай. Un tur, bля, ia uite. Mai are o leapă. Hai, давай. Spune un tur închis, da, mă, mici. Eu ți un joc mi. Pune stigaia la încălzită-i. Coada lui ea. Du-i tu. Uite-ți mațele lui ei. Uite, frate. Ce la toată la pouă. Stai copii. Ia plece și soare. Bă, dar n-a lăsăm aici. Ți-am pus mâna așa. Pizde, tu și ia cu din cât. E că coada poate să și după. Ia. Coada sânge, da? Ia să și. Duceți-o în cameră. Unde îl duci? Uite ce fac pui la dânsă. Ia-ți în bancă, nu. Eu știu că din coadă el o făcut din bază, dar nu? E în cap dacă îi tai capul, o făcut. Pe cioturi. Și de tu iei călcă copilei. Ei, da. Știe-mi. Băi, ia de chiar spunem coada asta undeva, trebuie să dăm mâini. Da. Ai dat la zub, că dacă nu înci ești, da. Ei, dar pula mea, două borță. Faci pe ca și râma, în câte bucăți o rupe, așa, stătea și ies. Da, ui, dacă... Băi, de spunem coada și undeva, trebuie să dăm chiar. Ei, ăla, de să lăsăm așa. Deci scale mai la coada. Din bază. Nu, am aici nu mă, gata. E că coada Băi, capul așa, nahui. Ce să ducă-i și cu voi. Ia las coada, las, dar nu. Na, tu, bliați. Coada o făcut din bază, pale bun. Unde a Ducă, spun ce? În coadă sau? Da, inima vreo am auzit așa ceva. Sau trebuie să îngropi în asima, nu, trebuie să-l ieși, fapt, așa. Trebuie să pălească soarele pe coadă. Ui, am ușa în jien, nahui. Și n-are ce tănic S-a dus în detașament și apoi... Ia, băi, Ia, el a dâns iar și revine. V-am zis el a zis, dimineața-i căpeci. Eu strâmblu ca când înapoi. Ia uite. Ia uite, vezi amuși cum strâmblu înapoi. Ia dați-o-lea. Я вообще там нахуй invers. Dar trebuie să pun acolo pe Și aia nu-i crasivă. Ia uite limba lui. Dă-te alb, na.
De scoate limba în copac. Ce tam Am n-am pune pus să așa. Eu uite, orgim. Unde-i bălea? Și dință că de-am mai Și chiornă. chestii. Capul lui cam putea pierzi. Hai la algieri. Hai, hai mâncat. Poftă bună. Noapte bună. Poftă bună. Ia uite, îți bate inima, eu vezi că și... Unde e inima ei? Eu ce-mi vezi să nici cote. Băi, ia bine chiar să dăm de proști, prende care. Da, Îmi pune mâna atunci. Mai ia pe urmă să mănânci. Hai să aduci mele, să-l prajou. Cam că sunt de acum el pe șercă, nu? Eu ai făcut cu piatră pe cap. Asta nu le ia. Și el, băi, și el. Uite, și-mi cer ce-ți fac. Nu, ca să fac pe tot, așa de rătămat. Pui pe școală. Ia uitați. Cap, nahui. Școală, na. Știi caple. Școală, nu-i da. Da sfârșit. Ei, șerpile sunt lușoie. Eu te uitați-vă cum se umflă, nu. Da, ți-ai pani. Legați-l de copac. Schiați două picioară. Și dai ca și el să se... Băi, da chiar cade. Să se învârtească. Băi, am mai filmat 10 minute. Băi, dar este Muzică, nu ne crede ăla, care din camera 3. O și Da. spune-te emisiune. Ne uitam prin copac, n-l vedem. Să fii în copac. Cum ai lăsat acest? L-o dat jos din copac și l-o dat jos. Cum l-o dat jos? Cu un harar. Pizdețul, dar știi cum e pe copac așa. Dar cum l-o dat jos? Băi, dar dacă Mișa avea să-l calci și că avea și buchezul cu tine. Da, băi, e ca atâta ea și șerpile mele de șoală apuc, n-avea deschidat. Băi, blea. Uite, ia-l des, ia-l des. Oficială. Pizdi. Singur îți dau în urmă și mă temeți. Ia ca el o fute în gare. Bă, i-am fugi, n-au cu eu și Ia, dă. băi. Eu te-l dau să nișcă, bă, el a început să nișcană. Ia nu și-a chemat-l pe Ruslan, nă. Băi, chemat-l pe Ruslan, nă. Pleacă să fugi o viteză la cineva în casă. N-are dinți, nă. Nu vă temeți. El n-are mâinic, el nu mă poate să fugă mâine. Ce ți-ai chiar și-l chemat pe Ruslane? Ei, dădeam o gata. Du-te și la flotă înapoi râsul. Pizdi. Porva, dragului. Ia-mi tot și ia-ți ăla. Dar nu-i nec vine Ruslane, mi-ai pus o cheatră și ce, nă? Ia, băi. Curva. Ia-mi tot și să-l plângi. Sucico. Și voi n-ați stărit. Eu la mâine așa-i spinare. Ia, băi, s-a întors în gurie. Uziet, pidruni. Sucico. El a sânjie până mâine dimineața. Spor? Și el să se subească, cum ați zis, vedem. Și așa de vreo săptămână lui ajunge. Să facă capul, să reguleze tot și să fie înapoi și să vă crăpi nahui. Nu mai zici, ești prost aici. Ei, și te poate zi. Ai păi, tău mai și... S-a nișcat, na. S-a întors și s-a întors. Am făcut eu cheatri, am făcut. Dar fete, vă sunteți proști. Format. Când îi faci așa și amușa să ninge disul și neva schil, când se ne... N-are dințe, n-are cap deloc, că e unii cap. Capul e chisat de când. Da, mai fete. Ia și de, ia de-ți dem chiar și ați fac. Nu vreau să la râs fereastră nebun. Nu bine, cine vă faceți? Nu te dau, cu mai bine dați cu mărul. Stele, băi. Să fie, domnul.